Voronețul, altar de lumină și iubire, locul sfânt unde și românii din nordul Bucovinei simt puterea rugăciunii. În aceste zile luminate, când se deschide cerul colindelor, în incinta bibliotecii din comuna Mahala, regiunea Cernăuți, a avut loc un eveniment cultural deosebit, lansarea cărții Din toată inima pentru Voroneți, autoare, ziarista și publicista cernăuțeană Maria Toacă. Această carte este o mărturie a bucuriei de a ajunge pe tărâmul albastrului de Voroneț, o expresie a simțirilor care ne adună în îmbrățișarea frumosului sacru și revelației propriei frumuseți spirituale, afirmă autoarea cărții Maria Toacă. N-avem în aceste zile bucuria să fim împreună cu frații noștri din România, sunt închise granițele, dar iată că le-am deschis azi cu o carte care a apărut datorită Voronețului și datorită satului Mahala. Aveam alte planuri în privința cărților pentru acest an, dar deoarece pandemia ne-a schimbat viața și viața tuturor, m-am gândit că acum când lăcașurile sfinte sunt închise, să aduc în dar această carte Din toată inima pentru Voroneț, care adună pașii mei din mai mulți ani și întâlnirile mele cu măicuțele de la Sfânta Mănăstire Voroneț. Am venit aici la Mahala, deoarece cartea a apărut datorită susținerii sufletești a doamnei Elena Nandreș. Nu vreau să spun fostul primar, nu există un titlu de primar de onoare aici la Mahala. Și sprijinul material al fiului doamnei Elena Marian, care m-a ajutat să scot, să tipăresc această carte. Știm că mănăstirea Voroneț a fost ctitorită de Ștefan cel Mare pe oasele eroilor care au apărat țara de turci, iar satul Mahala este un sat de martiri, un model de rezistență în fața greutăților și o dovadă că nu doar omul trăiește sub vremi, ci uneori și vremile, adică sunt sub tom. Măicuțele de la Voroneț vreau foarte mult să ajungă la Mahala. De câte ori veneau la Cernăuți, participau la sărbătorile noastre de suflet, la manifestările naționale, spuneau că iată, am vrea foarte mult să ajungem la mormântul Anisie Nandreș. Și s-a întâmplat, adică le s-a împlinit dorința a doua zi de hram, cu vreo 2 ani în urmă, a doua zi de hram de la Voroneț, când au venit la Cernăuți și au ajuns la Mahala. Și au mărturisit, zice, că am ajuns atât de ușor ca pe aripi de îngeri, venind aici. După cum povestește și doamna Elena Nandreș, întâi au vrut să ajungă la mormânt, nu la bustul Anisie Nandreș, și anume la mormântul Anisie Nandreș. Cred că a fost și la mormântul martirilor aduși din lunga Prutului. Și de atunci, iată, s-au consolidat aceste relații între Mahala și Voroneț. De ce cred că și această carte, adică cea mai reușită, mai potrivită lansare, anume aici la Mahala, trebuia să fie așa, sufletul meu a dorit și vă mulțumesc foarte mult pentru primire în aceste zile când se deschide cerul colindelor. Ideea de a edita o asemenea carte a fost susținută financiar și cu multă bucurie de familia doamnei Elena Nandreș, fost primar al comunei Mahala. Nu știu de care a fost susținerea mea pentru cartea asta, dar când am văzut-o, nu vă închipuiți cât de mult mi-a părut bine, pentru că m-a invitat să facem împreună această carte, să iau parte, cu toate că toată mintea și sufletul în cartea cu dragoste din toată inima pentru Voroneț e a Mariei. Maria, îți mulțumesc foarte frumos și Dumnezeu să-ți dea sănătate și înțelepciune să poți scrie și mai departe. Cred că Maria, deci m-a invitat doar dintre cei că țin foarte mult la Voroneț, la măicuțele de la Voroneț. Acolo e un suflet, o mănăstire cu un suflet mare. Toate măicuțele, măicuța stareță Gabriela, măicuța stareță Irina, sunt niște persoane ca, într-adevăr, ca niște
hai, nu vreau să vorbesc maici, dar pentru mine au rămas niște surori de suflet, pentru că cum m-a primit ele acolo și m-au găzduit 2 ani la rând în postul mare. Dar prima cunoștință noastră când a venit aici la mine, aici la Mahala, la noi la Mahala, și a venit prima, zice, doamna primar, vrem să ajungem la mormântul Aniței Nandreș. Zic la monument, nu. La monument mai târziu, întâi la mormânt. Și prin asta, mai departe, deci venirea lor la Anița Nandreș cred că a făcut cărărușa aceea de dragoste a mea la Voroneț și a Voronețului aici la noi la Mahala. Într-adevăr, cum a spus Maria, este podul de dragoste și credință dintre Voroneț și Mahala. Și de aceea am hotărât astăzi să facem aici, la noi, inima de cărți aici, din toată inima pentru Voroneț. Cărticelele făcute le-am făcut la bun început în inimă, pentru că ele, într-adevăr, Voronețul este în inimile noastre. Și cu mare dragoste, mare drag am vrea să fim și noi în inima Voronețului. Deci legătura dintre dragoste și credință, dintre aceste 2 mari comune. La evenimentul cultural prilejuit de lansarea cărții Din toată inima pentru Voroneț a fost prezentă și doamna Irina Loredana Stănculescu, consul general al României la Cernăuți, care i-a asigurat pe românii din nordul Bucovinei de întreaga susținere din partea instituției diplomatice române acreditate la Cernăuți. Mă bucur să mă aflu astăzi alături de doamna Maria Toacă la această lansare de carte Din toată inima pentru Voroneț. Este un moment în care ne-am adunat să o susținem pe doamna Maria Toacă pentru toată dragostea, dăruirea în păstrarea limbii și a credinței pe aceste meleaguri. Aduce în această carte Voronețul, credința aici, unde este mai mult nevoie de ea, în comunitatea românească din Cernăuți, și aici aproape, la doamna Elena Nandris, cea care ne găzduiește de fiecare dată cu credință, în această minunată sală în care își găsesc locul foarte multe cărți în limba română. Doamna Maria Toacă este un om cu un suflet foarte mare. Consulatul General al României o apreciază pentru dragostea și dăruirea față de tradiție, față de limbă și față de toate articole pe care le lasă moștenire comunității noastre. Această carte este foarte importantă pentru că Mănăstirea Voroneț întotdeauna, prin întâia stareță Irina și actuala stareță Gabriela, întotdeauna comunitatea de aici a avut o susținere aparte în rugăciunile de la Voroneț. Eu mulțumesc pentru această carte pe care mi-a dăruit-o și mie și mă bucur din tot sufletul că sunt astăzi alături de dumneavoastră aici. Vă doresc succes în continuare și trebuie să știți că pentru Consulatul General al României sunteți foarte importantă în toate eforturile pe care le depuneți în această comunitate de români. Vă mulțumesc! Mă bucur nespus de mult pentru colega mea, doamna Maria Toacă. Avem ocazia să vedem încă o dată, să ne bucurăm de nivelul ei publicistic, de talentul ei, și mai ales pentru faptul că a reușit să ne dezvăluie această lume a mănăstirii. Voronețul este un loc sfânt, un loc, știu eu, călit prin rugăciune, și am fost cu toții acolo, cred că nu, puțin care nu au fost, dar la nivel de excursanți, de vizitatori ocazionali. Doamna Maria ne oferă posibilitatea să fim mai aproape, să înțelegem sufletul acestor ființe care, pe lângă faptul că se roagă pentru noi, pentru mântuirea noastră a lumii acesteia, ne oferă și un dar deosebit, ne oferă pagini de literatură, ne oferă momente de cultură, și faptul că anume colega noastră a reușit să devină prietenă cu măicuțele de acolo,
care sunt cele personalități deosebite, Maicuța Gabriela, actuala stareță, sau Elena Semionovici. Deci le cunoaștem în presă, le vedem active în viața culturală și de multe ori eu le-am ascultat și vorbirea lor în public este poate nu mai puțin importantă decât activitatea din interiorul mănăstirii, deoarece ne aduce în față, deci în adunările publice și la Societatea Eminescu și la Lunca sau unde am avut ocazia eu să le aud, să le ascult, deci vin cu aceeași smerenie, cu aceeași, știu eu, poate voce liniștită, dar care cuvinte care au o foarte mare putere de convingere și argumentate, știu eu, și filozofic și din punctul de vedere al credinței. Absolut totul ce scrie doamna Maria Toacă se citește ușor. Este un limbaj accesibil, este un limbaj apropiat nouă. Cartea aceasta am citit-o, nu pot să spun că în întregime, dar am găsit foarte multe lucruri care se pot face o paralelă cu soarta și cu a părinților noștri, a buneilor noștri. Foarte frumos e scris despre Voroneț, mănăstirea care pentru noi este Putna, Sucevița și Voroneț. Aceste trei mănăstiri sunt cele mai apropiate nouă. Ne este dor de Voroneț, și nu numai de Voroneț, dar prin această carte doamna Maria Toacă ne-a apropiat mai mult de această mănăstire. Felicitări și sperăm că în viitor o să mai avem posibilitatea să îmbogățim rafturile bibliotecilor noastre cu cărți de dumneavoastră. După lansarea cărții Din toată inima pentru Voroneț, membrii ansamblului etnofolcloric din comuna Mahala au interpretat câteva colinde românești, amintindu-le celor prezenți că și românii din Bucovina așteaptă cu multă nerăbdare frumoasele și luminoasele sărbători de Crăciun.